Hei, zilele astea am tot ascultat și am vizionat tot felul de speech-uri motivaționale, tot felul de TED Talks și mă gândeam dacă aș fi invitată să vorbesc în astfel de cadre, despre ce aș vorbi. Și mi-ar plăcea foarte mult să vorbesc despre feminitate, despre cum o văd eu prin ochii mei de artist și cum o simt la nivel de energie, de percepție, de senzație chiar, pentru că pentru mine frumusețea e senzație fizică. Și aș începe prin a vă vorbi despre o preocupare de-a mea și anume despre simțul proporțiilor. Trăiesc într-o epocă în care femeile au început să semene fizic între ele. Văd multă irresponsabilitate în simțul proporțiilor, încât cred că rigla mea estetică are cu totul alte gradații. Văd buze care ies din silueta unui profil ca niște pești pirania, văd buze supradimensionate care se împreunează la un moment dat cu nasul, văd fețe tumefiate ca și cum persoanele respective tocmai ar suferi un șoc anafilactic, văd blefaroplastii care lasă niște ochi diformi. Ori toate lucrurile astea mă preocupă. Și o să mă rezum doar la față, pentru că aici este domeniul meu de specialitate, cu o mențiune foarte clară, și anume că sunt adepta intervențiilor estetice, atâta timp cât sunt făcute cu simțul proporțiilor. Chiar eu am experimentat mai multe volume la nivelul buzelor, până mi-am găsit un doctor pe măsură și i-am fost fidelă. Decizia de a apela la intervențiile estetice cred eu că este una extrem de personală, așa că nu pot să vă dau sfaturi în acest sens, nu pot să vă spun la modul paușal dacă simțiți că ceva vă nemulțumește fizic, operați-vă sau nu vă operați. Dar dacă aș avea totuși un sfat, acela ar fi să nu vă faceți nimic permanent, fără a fi epuizat întâi toate variantele chirurgiei minim-invazive, adică filere, botox, acid hialuronic, pentru că chirurgia este ireversibilă. Ori nu vreți să apelați la bisturiu înainte de a avea un preview cu viitorul vostru look. Relația de apartenență pe care o avem cu genetica corpului nostru, cred eu că nu ar trebui distrusă. Momentul în care începi să semeni cu un bibelou de porțelan, ei bine, cred că e momentul în care deja nu-ți mai aparții. Încercând să atingi perfecțiunea, te îndepărtezi de natura ta umană. Perfecțiunea, din punctul meu de vedere, stă în diversitate. Pământul e încăpător, însă e trist să arătăm toți șablonar și să văd că diversitatea este înlocuită de matrițe ale feminității. Mai cred că înfățișarea cu care te-ai născut este un destin, nu este o contingență. De pildă, chipul actriței Meryl Streep e foarte ușor de relaționat cu multe personaje din viața cotidiană. Ori dacă ar fi arătat ea perfect ca Angelina Jolie, ar mai fi avut atâtea roluri. Înțelegem, Meryl Streep este actrița mea preferată, este genială, cea mai bună actriță contemporană, în opinia mea. Dar, revenind la Angelina Jolie și la frumusețea ei, oricât de bună ar fi prestația ei actoricească, fiind atât de frumoasă, rămâne într-un registru limitat. Mai cred că faptul că m-am născut într-o anumită țară, că vorbesc o anumită limbă, că am o anumită fizionomie, are un sens în tot universul ăsta și e strâns legat de misiunea și destinul meu. A rămâne așa cum te-ai născut este asumarea unui destin, însă a socoti că este întâmplător, că te-ai născut, mai știu eu, cu nu știu ce nas acvilin sau cu niște urechi mai lungi, buze mai subțiri, ori asta nu echivalează cu faptul că nu ne asumăm destinele. Parcă spuneam la început că o să fie un clip motivațional. Cred eu că și este până la urmă, pentru că încurajez orice femeie să apeleze la intervenții estetice dacă lucrul ăsta o face să se simtă mai sigură pe ea, însă până în punctul în care nu își șterge orice urmă din identitatea ei genetică
și până în punctul în care nu se pierd din particularitățile ei cu simțul proporțiilor, evident. Absolut orice se va face cu simțul proporției. Vă încurajez să încercați machiaje diferite, stiluri vestimentare diferite, culori de păr, frizuri diferite, extensii diferite, absolut orice care să vă ajute să vă găsiți identitatea și să nu vă îngrădească personalitatea, ci dimpotrivă, să o definească. Pentru că nu uitați niciodată că frumusețea nu stă în perfecțiune, ci în diversitate. Câte tot am pomenit de reguli și proporții, ei bine, vreau să vă spun că între nas și buza superioară trebuie să fie dimensiunea unui ochi, adică nu punem volum la buze cât să micșorăm exact dimensiunea ochiului. Pomeții ar trebui să fie la nivelul carnației firului de păr, deci nu-i desenăm nici mai jos de atât, nu punem filere nici mai sus de atât. Și pentru mai multe secrete vă invit la cursurile mele de machiaj care se desfășoară în București și în Suceava, unde vin periodic, pentru că e orașul în care m-am născut și vin să mă încarc acolo energetic ori de câte ori simt nevoie. Până data viitoare, aveți grijă în mâinile cui vă încredințați frumusețea și cum vă exersați dimensiunea feminină, pentru că ea vine din foarte multe surse, nu doar din înfățișare și din fizică. V-am pupat!